Au fost la un pas de moarte, doi bărbați din Timiș s-au ales curent grave după ce acoperișul unei case distruse de furtună s-a prăbușit cu ei. Cei doi încercau să repare acoperișul deteriorat de vreme rea. Incidentul a avut loc în localitatea Bucovăț din județul Timiș. Cei doi bărbați, unchi și nepot, au fost răniți în timp ce încercau să repare acoperișul distrus de furtuna ce a lovit județul. Structura de rezistență a unui zid a cedat, iar acesta s-a prăbușit cu cei doi bărbați. Salvatorii s-au chinuit minute în șir pentru a scoate victimele de sub dărâmături. Nu pică, mă, lasă că nu mi-e solide. Dorine, dai drumul de la tine. De la picioare, stic. De la picioare mai dați drumul un pic. Dai drumul ușor. Bun, hai să mă prins. Hai, dai drumul, dai drumul. Dai drumul, dai drumul. Dai drumul, dai drumul. Unul dintre bărbați a fost rănit ușor în urma incidentului. Din nefericire, unchiul său a avut mai mult ghinion. Bărbatul de 57 de ani a fost transportat de urgență la spital cu mai multe traumatisme la nivelul capului și toracelui.